E doar un exercițiu de imaginație. Hei, mă bucur că am ajuns! Ce vrei să bem? Cafea cu suc de portocale. Mm-hmm. Ce? Punga? Nu, în caz că vreau să iau la pachet. Cam cât? Nu te supăra. Da, nu, abia aștept, sunt foarte... Știi ce? Cred că ar trebui să vedem alți oameni. E exact cum vă imaginați. Exact cum vă imaginați. Nu e atât de rău pe cât ați crede, dar e pur și simplu suc de portocale cu cofeină. Nu e atât de rău, dar nu e bun. Ai vrea să, nu știu, zic, mai încercăm altceva? Nu știu, întreb și eu. Altceva, zic. Ciocolată caldă cu avocado. De unde vin ideile astea? Sunt senzaționale, da? Asta e bun, nu? E greu să cred că pot să pun prea mult. Chiar e bun. Îl face un pic, face ciocolată caldă un pic mai cremoasă, practic. Nu-i schimbă gustul aproape deloc, doar îi mai taie din dulceață, ceea ce e bine. Revin la întrebarea, de ce? N-are practic niciun efect, decât probabil un efect benefic că mănânci avocado în timp ce bei ciocolată caldă. Unul e sănătos, unul nu, dar... În fine, ok, eu cred că sunt gata să comand. Tu ce ai vrea să... Să mănânci. Zic. Cum? Brânză topită cu zahăr. Da, poftă bună, da. Da. Desertul tău preferat sau... Cum ai ajuns la încercarea asta? Doar întreb așa, ai auzit vreodată din Nutella sau ceva care se unge așa pe pâine și dulge? Nu știu, zic și eu așa, nu neapărat că nu-i bun, Doamne ferește. E senzațional. Practic brânză dulce, efectiv, e brânză dulce. E brânză dulce, n-ai ce să, nu ai, nu știu la ce mă așteptam, dar e brânză dulce și nu cred că are ce să caute una cu alta. Ok, rectific, am mai luat o înghițitură. Și e bun. E bun. Nu mă deranjează, e bun. Adică nu e rău, nu e bun. De exemplu, fructe așa, nu vrei să mâncăm niște fructe, adică sunt deja dulci, nu trebuie să facem mare lucru. Căpșuni cu cremă de oțet balsamic. Căpșuni cu cremă de... Nota, vă rog! Mulțumesc, da. Cine s-a gândit la asta? Nici n-am știut de existența cremei. Nu. Poți să o iau la pachet? Te rog. Nu, e rău, asta chiar e rău. Măi, oțet. Până la urmă, e oțet. E oțet cu o fructă care e dulce. Și nu, e rău, n-are niciun gust, n-are niciun Dumnezeu, n-are niciun gust bun, am vrut zic, n-are niciun Dumnezeu. Alte combinații, alte fructe. N-ai vrea alte fructe să mai testăm alte fructe? Alte fructe, orice. Cum? Banane cu sare și piper? Da, asta sună senzațional. Aveți? N-aveți banane cu sare? Nu aveți banane cu sare și piper. Da, ce bine are, ce noroc pe noi. Mă urmărești pe YouTube? Ce bine, e mult mai delicioasă această informație decât orice am avut în farfurie până acum. Mulțumesc pentru subscribe. Ok, și acum? Sare și... Aha. Z
ziceai că îți place asta, e desertul tău preferat, desertul tău preferat. Ai încercat banana simplă? Doar credeți-mă, ăsta e nu, ăsta e un mare nu. Nu e nicio gustare, nu poți să mănânci efectiv orice rumeguș, de exemplu. Sau uite chiar coaja asta de banană. Sunt absolut convins că e mult mai bună. Mult. Cum? Cu Sprite? N-am mâncat niciodată, nu. E bun? Și cum funcționează asta? Mănânci banană și după aia bei Sprite, nu? Intuitiv. N-are niciun gust. Pe Sprite-ul ia gustul bananei și gata. Puteți încerca, n-are efectiv niciun gust. Niciun. Doar Sprite. Nu credeam că pot să mă îndrăgostesc mai tare de atât. Cum are ciocolată neagră în meniu? Perfect. Cu seclă roșie? Și cum să... Așa pun peste, da? Ce... Senzațional, nu știu. Ce restaurant e ăsta? Nu? Eu? Te gândești că n-ar fi să fie rău, știi? Două lucruri care au gust de pământ, rezultă tot pământ. Ei bine, poate să ajungă și mai rău. Nu! Gusturile sunt precum apa și uleiul, efectiv. Le simți separat, nu se amestecă, nu e nimic omogen în gură acolo, poți să mesteci până nu mai poți. O să faci o biluță și o să o scuipi. Și mă bucur că am ăștia ciocolată în meniu. Cum? Cu ketchup de data asta. Da? Tot neagră. Tot ciocolată neagră cu ketchup. Cel mai bun restaurant la care am mers vreodată. Incredibil! Arată foarte select. Da. Ori pentru că e ketchup-ul bun, ori nu știu ce s-a întâmplat aici, dar gusturile astea se pupă. Nu mă întrebați cum, nu știu. Nu e rău deloc. Nu pot zic că aș mânca asta în continuu, dar ca și o poftă, dacă îți vine o poftă de asta nebună, asta chiar e o combinație ok, se pupă. Ia și din amăreala ciocolatei și ia și din gustul de tomate, practic al ketchup-ului, ceea ce e un gust nou și e ok. Nu m-aș fi gândit niciodată la combinația asta. Și doar ca să fie clar, toate combinațiile astea sunt jumătate de pe internet, jumătate de la prieteni care chiar mănâncă așa ceva și de pe internet care, na, teoretic, statistic vorbind, sunt foarte multe persoane care preferă acest gen de combinații. Nu știu de ce, dar Google it. Mai au ceva ăștia în meniu pe care vrei să-l încerci? Înghețată! Bun! Cu murături. Poftă bună, da? N-are cum să fie bun. Nu o să mă credeți. Dar e bun. E incredibil. Practic nu mai e înghețata atât de dulce și murăturile efectiv le simți ca pe fructe în gură, că din nou, cred că asta e ideea, creierul le consideră fructe sau ceva și le omogenizează acolo și, păi, bun, cine mânca înghețată și a văzut borcanul din murături și a zis, bă, ia dă tu borcanul ăla. Mai e o combinație cu înghețată. Cu muștar. Cu muștar. Înghețată cu... Pateu cu muștar, în schimb. Arată ca și când a trecut o pasăre pe deasupra mea.
cred că mănâncă nimeni. Oh. Vrei să mai bem ceva? Așa, înainte să plecăm, dar să bem mult tare. Mult, mult, mult rău tare. Nu vrei? Ba da? Vin cu lapte. Draga mea, dacă vin cu lapte, plec cu diari. Draga mea, la mulți ani, să mai trăiești 2 ani. Nu se pupă. Poate cu un vin extrem de dulce, cu unul sec sau demisec, ci ăsta. Prima gură e o tentativă așa de smoothie, de ceva lătic, cu struguri, cu aia, după aia te lovește și alcoolul și zici... Poți să bei și paharul meu dacă îți dorești, nu mai vreau să te văd efectiv în viața mea, niciodată. Mulțumesc, vă pup, sper să aveți în fiecare zi un motiv să zâmbiți și pe tine sper să te calci mașina. Pa!